Bună ziua și bine m-am găsit la primul episod din Minecraft. Ciudat. Eu sunt Dexter, iar astăzi alături de ziți numele canalul de YouTube în descriere. Uitați-vă, o leacă ce aici. Sunt de alea unde găsiți voi imens și trebuie să le distrugeți, că ia viață portale și un TNT. Nu, lasă-l. Știți foarte bine, vină mă cu mine, vină mă. Aul, bine. Deci, eu am un intro la început, poate te învăț și pe tine, vrei să te învăț cum se face? Bă, cum să pun un intro la început? Deci știți, băi, nu mai dă de ea. Deci știți foarte bine, bă, uite, bine. Știți foarte bine chestia asta din metal, care din asta se regenerează frumosul nostru Ender Dragon. Dar cu ea, știți că explodează. Dar aici o să facem cea mai mare explozie din lume, folosind un command block. Și uite, bă, vină să le arăt cum am făcut. Orice sistem de picăit, aici o manetă ca să-l oprim, să-l pornim. Așa, sistemul, până la command block-ul ăsta și dă click dreapta pe el. Să vezi ce comandă are. Click dreapta, stai că nu merge. Da. Stai, dă-te. Bă, da, merge. Dă-i pe mijloc. Hai, da, acum. Uitați, Command Ender 3. O vezi? Da, atâta. Acolo sunt coordonatele care vreți să le spawn. Deci vedeți cât de multe s-au spawnat. Acum cred că să-l oprim, nu? Nu, bubuie și nu pot să oprim. Bine, dar să nu apeși acum, da? Că să ne facă un lag. Marici, nu știți? Ia, câte fake drop-uri am în el? Nu, gata, trebuie să-l oprim. Da, stai așa, stai un pic. M-am bubuit. Păi, de ce ai apăsat? Și uitați-vă, leacă, cât m-a zburat. Uai! Deci, uitați-vă cum trec de coordonate. Pac. Deci a fost o explozie masivă, oameni buni. Masivă. Dați like tutorial. Ăsta va fi tutorialul întâi. Dați like. Dacă doriți să zburați mâna în chira și să nu vă stricați calculatorul, faceți chestia asta.